Să vedem cum vă simțiți de ziua dumneavoastră de naștere. Mă simt pozitiv, cu emoții, pozitiv, pozitiv. Bună ziua tuturor, văd că aveți aici mulți paznici. Ce surpriză, ne surprindu, nu știm, gătiți să așteptăm, că nu interesant. Am venit astăzi aici, că este o zi foarte, foarte importantă. Am înțeles că ați împlinit 16 ani. 16 ani frumos. Cifra 1 n-am găsit, dar am găsit 0. Așa că pentru această vârstă frumoasă, pentru dumneavoastră am câteva baloane, care sperăm să se aranjeze într-un mod sau 60706. Puteți să vă apropiați un pic mai încoace, părașul vă rog frumos. Doamna Sudana, nouă care îți grijă. Așa, puneți baloane, le țin, așa. Puteți să le puneți, nu e o problemă. Bună dimineața încă o dată, bună dimineața tuturor. Suntem aici ca să vă aducem emoții. Suntem aici ca să vă aducem fericitări. Suntem aici să vă aducem că sunteți o persoană foarte și foarte importantă pentru noi și nu doar. Avem o serie de cadouri care sperăm să vă aducă sentimentele pe buze de zi dimineață. Pentru început, vrem să vă mulțumim că sunteți femeie. Sunteți femeie frumoasă, sunteți femeie puternică, sunteți femeie bună, pentru că aveți sătuța înseamnă că sunteți bune, gătiți, munciți, ați construit o casă, ați săpat o fântână, ați sărit un copac și ați crescut generații. Pentru aceasta avem un buchet frumos pentru dumneavoastră, care se mișcă frumusețea unei femei. Dragostea pentru orice femeie, pentru mamă, fică, soră și așa mai departe. Mulțumesc mult! Aveți o zi frumoasă, o zi interesantă, o zi rotundă și pentru asta trebuie și un pic de cinste. Un cinste din partea celor care vă iubesc, o cinste din partea celor care sunt aproape și o cinste din partea celor care voi le duceți dorul. Cu această ocazie, pentru dumneavoastră avem o șampanie. O șampanie bătută cu dragoste și sperăm să vă aducă multe, multe emoții și amintiri frumoase. La mulți ani încă o dată, doamnă Sudana. Aplauze, unde sunt aplauzele? Așa. Cum credeți? Din partea cui a venit felicitarea? Din partea copiilor Ruslan, Serghei, Nora, Cristina, nepoței care e, că doi sunt aici, doi sunt în străinătate. Aici te simt mai apropiați. Nu ați ghicit. Ați ghicit, nu? Nu ați ghicit. Poate ceva mă greșesc, da? Poate ceva o surpriză mai de la altcineva. Dar ce e principal să aici? Ok. Sperăm să ghiciți în continuare când o să citim cuvintele care sunt pentru dumneavoastră. Le dați permisiunea? Da. Ok. Dragă mamă, este ziua ta de naștere. Astăzi este cea mai frumoasă sărbătoare, căci astăzi s-a născut cel mai scump om din lume, cel mai bun și cel mai iubit de mine. Îți doresc o viață lungă, sănătate de fier, mai multe motive pentru a zâmbi, pentru că atunci când zâmbești, totul în jur înflorește. Vreau să rămâi mereu veselă și pozitivă, un om cu literă mare. Ești cea mai puternică persoană pe care o cunosc. Fie ca această putere să nu te părăsească niciodată. Fie ca nimic să nu-ți împiedice să fii fericită și strălucirea din ochii tăi să nu dispară niciodată. Chiar dacă nu pot fi astăzi aici fizic, sunt aici cu tot sufletul meu. Te iubesc la mulți ani! Mulțumesc mult! Această felicitare vine din partea lui... Serghei. Ruslan. Așa. Este feciorul cel mai mare. Cel mai mare. Este primul sprijin pe care l-ați avut. Este dragoste pe care cred cel mai des l-ați pedepsit. Așa ca cum era, ca așa. Așa. S-o și uitat, nu prea tare pedeapsă. Așa. Eram și eu tânăr atunci. Că este cel mai mare, este cel mai puternic, este cel care v-ați îndemnat și i-ați dat multe sfaturi, este cel care vă iubește.
Această felicitare vine pentru dumneavoastră, pentru cea mai scumpă mamică. La mulți ani încă o dată, doamnă Sestan. Felicitări! El nu este aici, și, dar cu aveți posibilitatea să le spuneți un mare, mare mulțumesc. Le mulțumesc mult pentru așa surpriză plăcut, că nu m-am așteptat. Fii sănătoși acolo departe unde se iese, păzați cu Dumnezeu și în curând îi așteptăm acasă să vii, așa e plănuit, ca să vii acasă, îi așteptăm acasă. Da, noi o să venim, dacă nu vine o să-l primitem noi. Primiteța, da, mulțumesc mult, mulțumesc, așa. Emoții din nedescris. Ne bucurăm. Mulțumesc mult. Sperăm că aceste cadouri să vă facă dimineața și să vă aducă în demn pe toată ziua. Mulțumesc mult, mulțumesc mult.